toată mara, că pierdă în el. Și care era candidatura de primar? Cine mai era? Cine mai era cămatale îmbrăcate în alb? Ia că să deptă cu plop celălalt la voi. Domnul primar, să trăiască. Este evident să trăiască, domnul primar? Păi da, e contra votare și cu publica lui Rivier. Poate, oricum nu a spus așa. La ei contra de ecutiv, poate da. Și că o să vii să te explică. Cum o faci tu soare și mâini, uite așa că e o parte mini, să nu mă și potană, mai bine făceai și luate. Și m-au făcut de toată mânta așa și era să mai zic. Băi, nu știu, nimic nu mai zic, dar pe Tizeseana sau să ducem de la. Băi, nu mai zic, dacă nu mai zic. Da, zi, mă, dar de la Morălin, nu am luat de acolo, că gata, că nu făceai cât așa făceai, nu? Nu am nici rău, nici la mai. te mă dare de la Morălin, ea poate o adus aici, și de frică nu te-ai locat cu bani, te-ai făcut bun buniau. Nu am nimic, că nu am locat cu bani. Pământul nu mă ghilă care am dat. Nu te frică de babă, de asta ai plecat de acolo. Și nu era doar cu vom am ghilă și am luat. Mă, banii am luat treabă, să sunt o tată pe fiecare. Dați-mi nou ca să-ți fac acasă. Nu vrei să Da, cineva din fac ei comun. A fost și la. A fost și la.